Salutare, sunt Marian de la rvtravel.eu, iar astăzi, dacă tot sunt la fabrica Mega Mobil, am zis să vă mai prezint un model de campervan. Este vorba de acest Mega Revolution 640. Haideți să ne uităm, să aruncăm o privire asupra lui și să vedem un layout un pic mai aparte. Este un campervan de 6,36 m pe motorizare de Opel 2.2 cu 165 cai putere. Și înălțimea, evident, cea mai înaltă. Este vorba de un H3. Haideți să vedem cum arată la interior. Aici la intrare, jos avem o măsuță micuță, cum au multe modele de la Mega Mobil. Și aici este accesul la zona asta de depozitare, care are corespondență și în partea cealaltă în interior. Plasa de țânțar clasic, nu e ceva deosebit. Tot la intrare aici avem un sertar foarte util pentru încălțăminte. Aici câteva butoane. Acest model are marchiză electrică, butonul pentru treaptă, luminile și aici sunt niște butoane pentru lumina exterioară și pentru lumina interioară. Camperul este dotat cu foarte multă bandă LED. Avem peste tot, sunt poziționate pe aici. Aici este postul de conducere cu două scaune rotative, iar deasupra postului de conducere este un spațiu de depozitare foarte mare, foarte generos. Asta pentru că permite această înălțime a camperului H3-ul, permite crearea unui spațiu mare de depozitare aici. Deasupra o trapă foarte mare cu plasă anti-insecte și blinder. Un cabinet deasupra zonei de living, un alt spațiu unde se pot depozita diverse obiecte. Panoul Truma este aici cu diferite comenzi, panoul Simarin care se poate comanda de aici. Acest camper este dotat și cu un televizor Alphatronics, zona de living cu masa. Are aici o prelungire, cum știm la campervanuri, și astfel devine o masă destul de mare. Mergem în zona bucătăriei, avem aragazul Dometic cu două ochiuri și chiuveta. Aici sunt doi suporți unde se pot pune diverse obiecte utile la bucătărie. La fel, aici avem un spațiu de depozitare destul de mare. Deasupra zonei de bucătărie avem acest cabinet cu două rafturi, foarte generos. Asta pentru că permite înălțimea acestui van. Deasupra ușii de acces în camper este un raft pentru pahare cu plexiglas. Sus un spațiu de depozitare a vaselor. Un frigider Vitifrigo destul de mare cu congelator. Și jos mai avem o ladă frigorifică. La acest frigider putem avea acces în lada frigorifică direct din frigider sau o putem deschide pur și simplu, să scoatem o sticlă de apă fără să deschidem frigiderul. Iar mai jos avem o treaptă, practic este o treaptă de acces în pat, dar care se poate folosi ca spațiu de depozitare.
sertarele separate, adică nu sunt sertare foarte mari pe toată porțiunea. După cum vedem, sunt mai multe zone. Aici este corespondența pentru zona de afară, cum v-am arătat mai devreme. Toate sertarele au un sistem soft close cu niște balamale foarte bune, de înaltă calitate. În spate este acest jolie cu două rafturi. Foarte util că se pot pune acolo o grămadă de obiecte și se închide foarte ușor, foarte frumos, nu încurcă și astfel folosim tot spațiul dintr-un camper van. Patul este un pat electric. Această saltea este specială cu memory foam. Este foarte importantă pentru un somn odihnitor și este un produs exclusiv utilizat în campere de foarte bună calitate. Avem aici mai multe rafturi pentru depozitarea hainelor. Sunt 4 rafturi în zona de dormitor. Patul este, după cum vedeți, foarte mare. Iar pentru acces în pat se poate trage această scară, se scoate, vine în partea asta și coboară aici. Zona de baie este foarte mare baia, adică este una din băile cele mai mari din zona de campervanuri, pentru că permite să ai un duș separat și toaletă separată. Toaleta este aici. Aici este chiuveta. Se scoate în zona asta. Vrei să te speli pe dinți, pe mâini și așa mai departe. Ai folosit-o, ai lăsat pipa și se închide foarte ușor și intră, astfel creează un spațiu destul de mare. Aici avem un raftuleț pentru depozitarea obiectelor sanitare. Deasupra un raft destul de mare. Priză pentru 230, lumina ambientală și zona de duș, deci acolo este toaleta, iar zona de duș este aici și cu această ușă din plexiglas care se deschide de acolo, se închide zona de baie și astfel avem dușul, care e foarte înalt și destul de spațios. Repet, pentru un campervan. Aici un cuier pentru a agăța prosopul. O baie foarte mare, având în vedere că e campervan. Aici ușa stă foarte bine închisă pe parcursul deplasării, pentru că se prinde cu această bandă magnetică și o ține foarte bine. Deci nu se deschide în timpul mersului. E un camper foarte bine structurat, foarte bine organizat. Aici mai sunt două cuiere pentru agățat diverse haine. Aici avem butonul pentru pat, îl putem coborî sau îl putem urca. El se acționează electric și astfel se coboară patul până la nivelul ăsta de aici. Patul din spate este foarte generos. În zona asta, după cum vedeți, are două dimensiuni. De aici până în capăt are 2 metri, iar din capăt până în zona asta 1,80 m. Deci partea asta este de 1,80 m și aici de 2 metri. Pe 1,85 m, adică e un pat foarte mare. Camperul acomodează până la 4 persoane de dormit și are 4 locuri în centură. Haideți să ne uităm un pic în spate, să vedem cum arată și în spate. Aici sunt câteva prize montate deja. Aici avem alimentarea cu apă. Aici este priza pentru TV.
iar aici este priză de gaz extern. Pe partea cealaltă este priza de alimentare la 230. Aici este priza pentru duș extern, toaleta și aerisirea de la truma. La acest model, după cum vedeți, se poate pune încă un pat suplimentar în momentul în care avem patul rabatabil, îl avem în poziția ridicat, se mai poate pune încă un pat de 2 persoane pe mobilierul din cală. Pe ușile din spate sunt puse aceste huse, este producție proprie a celor de la Mega Mobil, în care se pot depozita scaunele de camping. Patul se poate ridica inclusiv din buton din spate. În momentul în care am ridicat patul până sus, avem aici un spațiu, un garaj cu o înălțime de 1,35 m. Este foarte, foarte spațios, după cum vedeți. Aici există și priză 230, priză de 12 V. Aici sunt spații de depozitare pentru cale, la fel avem lumine LED și în garaj. Aici este spațiu pentru 2 butelii, dar de multe ori nu e nevoie de 2 butelii, așa că se folosește o butelie și se pot pune calele. Aici este un invertor, montat un invertor. Deasupra aici avem partea electrică. Ce-mi place că sunt foarte aranjate și foarte bine puse la punct. Mai avem acces și pe aici la sistemele electrice. Evident că acele 2 plăci se pot scoate și astfel putem crea un spațiu foarte mare aici. În zona asta avem tancul de apă. Cam asta a fost prezentarea campervanului Mega Revolution 640 de la Mega Mobil. Mai multe informații despre acest camper și despre altele le puteți găsi la Campervan Specialist prin Laszlo și Ildiko.